Bine v-am regăsit, dragii mei, la o nouă ediție din Welcome to Brosnoria. Avem astăzi episodul 5 din sezonul 9. Așadar, avem penultimul episod din acest sezon și astăzi o să încep să fac o poșetă care are un design deosebit. Este un tipar nou pe care nu l-am mai făcut până acum și voi începe să îl fac chiar astăzi aici de față cu voi. Așadar, rămâneți alături de mine ca să vedeți ce urmează în aceste ultime două episoade din sezonul 9. Așadar, cum spuneam, astăzi o să fac împreună cu voi o poșetă mai deosebită, pentru care încerc pentru prima dată să fac modelul, tiparul, chiar astăzi. Am să o lucrez direct, fără tipar, pentru că știu cam despre ce este vorba și am să încerc să o lucrez fără tipar inițial. Pornesc de la zero, chiar de față cu voi, și să vedem ce iese. Mă apuc acum să trasez liniile. Vreau să fie o poșetă triunghiulară și o să vedem ce iese. Deci, mi-am trasat primul triunghi pe care am să-l și tai. Vreau să fac o poșetă mai măricică. Asta înseamnă 30 pe 30. Da? Îmi trasez și al doilea triunghi. Asta este practic fața poșetei și voi trasa după aceea și cartoanele pentru căptușală. După cum știți, lucrez doar cu poșete cu întăritură, ca să aibă ținută. Trasat și al doilea, iar acum mă apuc de trasat cartonul pentru căptușală. Dat fiind faptul că acesta este un pic mai subțire decât cel care reprezintă fața, am să mă încumet și am să mă apuc să le tai pe amândouă în același timp, să vedem dacă reușesc. Și iată, am reușit, le-am tăiat pe amândouă. Iar acum am să mă apuc și am să le îmbrac în material și mă voi ocupa și de latura care reprezintă practic grosimea poșetei mele. Rămâneți alături de mine ca să vedeți ce urmează. Așadar, am revenit, dragii mei, cum vă spuneam. Acum voi face laturile poșetei mele. Am nevoie de laturi de câte
30 de centimetri lungime și 7 cm lățime. 7 pentru că așa m-am gândit eu să o fac lată de 7 cm. Aș putea să tai latura toată odată, asta ar însemna 90 de centimetri pe 7, sau, pentru că nu vreau să mă chinui cu dita mai fâșia, am să tai bucățele de câte 30 de centimetri pe 7. Și mi le voi măsura acum. Voi începe dintr-o latură care este deja dreaptă, ca să nu mă chinui. Aici am tăiat și poate că nu este perfect drept. Deci încep de aici, din acest colț, și măsor 30 de centimetri. Cu 21, 3 ori 7 fac 21, da? Ca să-mi tai bucata pe care după aceea o măsor din nou și din care îmi tai bucățelele mai micuțe. E mai simplu să lucrezi cu o bucată mai mică decât cu dita mai bucățoiul, da? Deci am și încă o dată am 21, da? Pe 30. Da. Întotdeauna măsurăm de mai multe ori înainte de a tăia, ca să fim siguri că am însemnat corect. Iar acum tăiem. Și acum îmi măsor câte 7 centimetri. Și mă apuc de tăiat și această bucată. La fel am să fac și cu bucata de carton care reprezintă întăritura pentru căptușala mea. Am să o măsor și pe ea, am să îi trasez liniile și am să o tai, după care voi reveni la voi ca să mă apuc de îmbrăcat în material bucățile mele de carton. Așadar, vă invit să rămâneți alături de mine ca să vedeți ce urmează. Și iată-mă, dragii mei, am revenit alături de voi. Mi-am tăiat și cartoanele care reprezintă laturile căptușelii mele. Iar acum am să mă apuc să înfășor în material, să pun materialul pe întărituri ca să încep gentuța mea. Este o gentuță care cred eu că am să-i fac închiderea cu fermoar, încă nu m-am hotărât,
dacă o să fie cu fermoar sau altfel, dar până atunci mi-am zis că mai durează, așa că pot să mă apuc să îi pun foarte bine materialul pe ea. În cazul în care trebuie să o fac cu fermoar, atunci două dintre aceste laturi, una sau două, vor veni tăiate pe din două și aici va veni fermoarul. Dar până atunci mă mai gândesc, așa cum spuneam, hai să mă apuc să pun materialul. Am ales acest frumos material imitație de șarpe. Da? Mie îmi place foarte, foarte mult și dacă vă place și vouă și vă doriți și voi astfel de material, îl găsiți pe latextile.ro, unde au materiale foarte frumoase și foarte avantajoase ca preț și iar eu lucrez cu ei de câțiva ani de zile și sunt foarte mulțumită. Da, deci așa o să vină. Am tăiat materialul pentru cele două fețe și acum să tăiem și pentru laturi, cel puțin una dintre ele. Pentru că nu știu dacă am să fac cred că cu fermoar o să fie închiderea. Este cea mai simplă metodă care îmi trece prin cap acum. Și perfect pentru întreaga suprafață. Pe acestea două le pun deoparte pentru că nu știu exact, cum spuneam, dacă le fac sau nu cu fermoar. Iar acum mă apuc să îmi pun materialul pe bucățile de carton care reprezintă întăritura. Asta este cum ar veni baza poșetei, da? Iar acum să facem și fața și spatele. Și gata. Iată. Iar acum, în acest moment, probabil că deja aveți în minte cam cum o să arate modelul final. Rămâneți alături de mine ca să vedeți ce urmează. Dragii mei, am revenit. M-am gândit și cum am să fac sistemul de închidere al gentuței mele și o să fie cu fermoar, dar nu așa cum mă gândisem eu inițial pe ambele părți, pentru că nu cred că ar fi un design foarte potrivit, ci doar pe o singură parte.
Mă gândisem inițial să îi pun fermoarul, îl pot deschide în felul acesta, pe ambele părți și una dintre laturi să-mi vină așa. Doar că nu mi se pare foarte practic, pentru că dacă vrei să îți scoți ceva din geantă, practic dacă ai încărcat-o cu mai multe lucruri și o desfaci astfel, riști să ți se reverse totul din geantă și atunci una dintre laturi va fi perfect închisă, iar pe cealaltă îi voi pune fermoarul doar parțial, astfel, de aici până aici, astfel ca noi atunci când o deschidem, să o deschidem puțin tel, să băgăm mâna să ne luăm ce avem de luat din geantă și după aceea să închidem fermoarul la loc. La fel, dacă o purtăm pe umăr, să putem să o purtăm cu fermoarul către noi, astfel încât să nu reprezinte o ispită în fața persoanelor care ar dori să atenteze la conținutul gentuței. Prin urmare, mă apuc acum și fac și cealaltă latură și după aceea am să vă arăt cum am să pun și fermoarul. Bun, m-am apucat să fac și latura cu fermoarul. Am să revin și am să vă arăt cum atașez fermoarul. Rămâneți alături de mine ca să vedeți ce urmează. Dragii mei, am revenit cu fermoarul aici, iată-l, galben și frumos. Și am măsurat și cam unde trebuie să tai ca să pot să îmi aplic fermoarul. Iar acum am să tai. Să sperăm că am măsurat corect. Dacă nu, va trebui să o iau de la capăt. Eu am să vin și am să și cos pe aici, dar acum îl fixez. Iar în momentul de față am făcut și latura cu fermoarul. Iar acum urmează să fac și căptușala, să pun material și pe căptușală și după aceea să le unesc și să vedeți cam cum o să arate poșetuța noastră. Rămâneți alături de mine ca să vedeți ce urmează.
Și iată, am revenit, dragii mei. Astfel arată. Da? Acum urmează să le cos și să le îmbin ca să vedeți cum va arăta poșetuța. Rămâneți alături de mine. Așadar, dragii mei, iată-ne, am revenit, am făcut și căptușala pentru poșeta mea și acum puteți să vă dați seama, să aveți o idee cam cum o să arate ea data viitoare când o voi definitiva. Iată, da, este, așa cum v-am spus, ca un triunghi. Bineînțeles, ea nu este, acum este doar pus așa, ca idee, da? Eu am să o cos și am să îi pun și șnurulețul, iar data viitoare o vom închide împreună și veți vedea cum o să se termine această frumoasă incursiune într-o nouă poveste din Brosnoria. Așadar, până data viitoare, vă mulțumesc foarte mult pentru că m-ați urmărit și pentru că ați fost alături de mine și astăzi și vă aștept cu mare drag și în ediția următoare, tot aici pe canalul meu de YouTube, de la aceeași oră. Vă pup și vă iubesc! Oh